Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință, vine credincioșilor creștini asupra celui potrivit dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Iubiți și cucernici credincioși, dragi cititori, dragi prieteni, sărbătoarea de astăzi, zborul tămăduirii, a avut ca punct central, pe lângă Sfânta Liturghie pe care am săvârșit-o în biserică, sfințirea apei. Așa se obișnuia în fiecare an. Credincioșii veneau cu sticlele de apă de acasă, cu recipiente în care puneau apă și în urma unei rugăciuni frumoase de sfințire, apa devenea apă sfințită. Adică ce se întâmplă? În apa care este apă potabilă, invocând puterea lui Dumnezeu și Duhul Sfânt, energiile necreate a lui Dumnezeu, energii necreate pentru că ele au fost întotdeauna în Dumnezeu, care poartă în limbajul nostru obișnuit, uzual sau creștin ortodox, ați auzit de multe ori acest cuvânt, har. Cuvântul har înseamnă dar. Dar harul, de fapt, este o entitate de energii necreate care au fost în Dumnezeu și care la fiecare slujbă coboară pe pământ, coboară în materie și sfințește materia. Este motivul principal pentru care dumneavoastră, când ne chemați la sfințirea unui așezământ a casei dumneavoastră, primul lucru pe care îl facem, sfințim apa. Apa primește aceste energii, astfel că ea nu mai devine o simplă apă potabilă sau apa cu care ne îndeletnicim pentru lucrurile uzuale din casă și pentru supraviețuire. Devine o apă care poartă aceste priorități. Și noi spunem aghiasmă sau apă sfințită. Aghiasma mică. Pentru că aghiasma mare se sfințește o singură dată la boboteasă. Diferența între aghiasmă mică și aghiasmă mare, poate mă veți întreba care este, se spune că în ziua de boboteasă, cerurile fiind deschise, există o coborâre mai mare de energii necreate, de har, o coborâre mai mare de har care intră în această apă și îi dă puteri extraordinare. Dar să nu ne îndoim și apa sfințită, pentru că cred că fiecare dintre dumneavoastră, măcar o dată în viață, a primit apa sfințită sau a gustat din apa sfințită și în apa botezului în care ați fost fiecare botezați, pentru că toți sunteți botezați, deci respectați acest botez pentru că vă aparține dumneavoastră, în primul rând, nu este al nostru, nu este al preoților, nu, vă aparține dumneavoastră, ați fost botezați în apă sfințită. De aceea botezul spunem că este sfânt, ați fost consacrați într-un act de sfințenie. Această lucrare este mare și este puternică, dincolo de vrednicia și nevrednicia slujitorilor lui Dumnezeu sau a credincioșilor. Dumnezeu își ține promisiunile că lucrează în materie și sfințește materia. Este ceea ce s-a petrecut astăzi, sfințind această apă care devine aghiasmă mică și pe care credincioșii care vor dori, o vor primi la casele lor, chiar și în condițiile acestea mai grele, pe care vă rog să le respectați.